și eu pe lume. Ce-ți de tine eu, mă, ce pot să fii al meu, mă. De ani, rău mă ce-mi uităm de bai. Orice care bai așta, de-a dracu nu mă-i lăsa, măi. Când-o-i fac 50 de ani, rău mă ce-mi uităm de bai. Orice care bai așta, la nimeni nu mă-i lăsa, măi. Trece vremea, treacă-n pace, ce-am făcut nu pot desface. Trece vremea, trec și eu, ce-am făcut nu-mi pare rău, măi. Ce vreți șomorițelor, că mă dați micinilor, măi. Nu v-am făcut niciun rău, că-i pâinea lui Dumnezeu, mă. Mulțumim! Vă invităm la masă, așa cum a spus soacra mare, nu-i așa, soacra? Așa-i? Ia spuneți-mi. Să vină toată lumea la masă? Nu știu, așa mi-a spus, da? Toată lumea este invitată înăuntru pentru a se servi, nu știu, friptura, așa, că eu nu știam la ce fel de mâncare sunteți. Friptura. Eu am să vă cânt câteva piese de